Bună ziua toată lumea, astăzi avem o tastatură care nu mai merge și nu am ce să fac cu ea, așa că o să o distrug în videoclipul acesta. Și de fiecare dată când mor pe Tower of Hell, o să dau un pumn în tastatura asta și o să dau pumnul gen din ce în ce mai tare. Mă rog, what? Avem invincibility, adică nu pot să mor, serios. Ok, și ceva pentru că nu pot să mor. Și în runda asta, de fiecare dată când cad, atunci o să dau un pumn în tastatură. Dar doar în runda asta, pentru că am invincibility. Faci să vorbesc. Nu! Stai, se pune că am căzut că gen... Hai, se pune că am căzut. Hai să distrugem tastatura asta. Bun, deci primul pumn nu o să-l dau foarte tare, dar 3, 2, 1 și... Oh my... Oh my god, am căzut iar. Ok, păi, pumnul ăsta să fie puțin mai tare. Deci, 3, 2, 1... Oh my god! A căzut ceva. Nu știu ce a căzut. Chiar, dacă mor sau cad, atunci o să dau un pumn de tastatura, ok? Oh my god, am căzut. Ok, trebuie să dau un pumn și mai tare de atât. Deci 3, 2, 1. Oh my god, ok. Oh, ce ciudat e nivelul ăsta. What? Nu! Bro, iar am căzut! What? S-au dus niște tastaturi gen... nu cred că puteți să vedeți pe filmare. Mă rog, ok, o să dăm și mai tare. Deci 3, 2, 1. Oh my god, cum s-a auzit. Oh my... Urăsc jocul ăsta! Deci pumnul ăsta o să fie super, super, super tare. Deci uitați-vă la asta. 3, 2, 1. Oh my god! Hai că mai dau un pumn, că de ce nu? Oh, what? Mi-a dat un friend cu ăsta. Oh! Data asta o să dăm pumnul în spatele tastaturii să vedem ce se întâmplă. Deci 3, 2, 1. Oh, a căzut ceva, a căzut ceva. Uite mă, tasta asta a căzut. Stați că nu puteți să vedeți. Tasta asta de... Bro, focusează camera. Camera lui Pește Vrăjit nu focusează, mă rog. A căzut tasta asta de câtârâlă care trebuia să stea aici. Chiar nu că... Oh my god, ok, hai mai dăm un pumn în tastatură. Oh my god! LOL, cum e tastatura? Cum s-a... What? Oh my god, hai că mai dăm unul. Oh my god! Oh my god! Oh my god, ce o să se întâmple cu tastatura asta? 3, 2, 1. Oh my god! Oh my god! Uite-te și tu cum e! What? Oh my god, am rupt-o de tot! Oh my god! După pumnul ăsta cred că se rupe de tot tastatura. 3, 2, 1. Oh my god! Bro, cum s-a făcut? Oh my god, zici că e carte, poți să citești. Wow, ce tare e cartea asta. Carte și tastatura în același timp, foarte mă rog, nu prea mai merge, dar nu contează. Nu te cred! 3, 2, 1. Oh my god! What? Am scos asta! Oh, stai, cât de multe taste au căzut. Oh my god. Păi, sper că v-a plăcut episodul. Dacă mai vreți videoclipuri din astea să-mi spuneți. Și, da, ne vedem data viitoare. Pa! Oh my god!